Bună, bine ai venit pe canalul Trucuri Feminine. Astăzi deschidem împreună setul de pensule de la Zoeva. Sunt niște pensule complete. Practic avem în interiorul acestui etui atât pensule pentru față, cât și pensule pentru conturarea ochilor. În total sunt 8 la număr și le vom deschide împreună. Sunt niște pensule foarte calitative pe care vi le recomandăm cu drag. Atât pentru machiaje simple de zi cu zi, cât și mai sofisticate. Cu siguranță veți fi mulțumite de această alegere. Pensulele vin în această cutie neagră împreună cu acest etui sau porfart cu aspect de piele, cu un logo cu inserție roz gold, da? Și în interior se află ambalate individual, bineînțeles, cele 8 pensule. Să așezăm la loc și decorul. Acestea sunt pensulele, ele vin ambalate cam așa, împachetate individual pentru protecție și, cum vă spuneam, sunt 8 la număr, dintre care 3 sunt pentru ochi, da? Iar restul pentru față. Cel mai probabil acestea sunt cele pentru ochi, însă le vom lua pe rând pe fiecare în parte să ne dăm seama exact cum arată și care este forma exactă. Culoarea o vedeți și voi, este o nuanță închisă în combinație cu această nuanță de rose gold, ceea ce le face foarte, foarte elegante și plăcute, atât la atingere, pentru că sunt perii moi, cât și ca design. Haideți să începem cu cele pentru față. Aveți aici denumirea pensulei, da? Sunt niște denumiri foarte drăguțe. Începem cu aceasta mai mare, aceasta 106, este, așa cum probabil bănuiți, este pensulă dedicată pudrei, pulbere și compacte. Da? Cam așa arată, dacă o scoatem, bineînțeles, volumul ei crește. Este o pensulă foarte plăcută la atingere, se simte foarte fin pe mână și la fel se va simți în mod sigur și pe față. Aceasta este 106, da? Numărul 106. Ups. Am scăpat una dintre ele, dar nu-i nimic, rămâne și pe ambalaj. Fără ambalaj abia o putem vedea exact. Bun, haideți să ne uităm la alta, în funcție de număr, dacă e să le luăm într-o ordine, dacă nu, continuăm pur și simplu. Deci am avut-o pe aceasta, ceva mai voluminoasă. Da? Continuăm cu aceasta, care este pentru aplicarea fondului de ten. Da? Cu aceasta putem aplica foarte ușor fondul de ten. Pentru contouring, da? Cu produse fie cremoase, fie pulbere, este aceasta, 110. Da? Toate au același design, doar că diferă, bineînțeles, forma pensulei. Mai avem pensula 127, aceasta este pentru aplicarea fardului de obraz. O să vi le pun și pe acestea aici, ca să le vedeți exact pe cele pe care le-am deschis. Aceasta a fost ordinea. Sper că se văd mai bine acum. Da? Și vă spuneam că aceasta 127 este pentru aplicarea fardului de obraz. Da? Are această formă ușor înclinată, ceea ce ne va ajuta să trasăm liniile în mod corespunzător. Bun, și cea de-a 5-a, tot pentru zona feței, este aceasta, ceva mai micuță, pentru aplicarea și estomparea anticearcănului, da? Pensula 142. Cam așa arată. Vă spuneam că sunt extrem de moi perii, foarte, foarte plăcuți la atingere, nu degeaba această trusă de pensule este atât de apreciată și preferată de make-up artiștii români, da? Pensulele de la Zoeva. O să vă las și în descriere link către acest set, da? Să le puteți vedea, le puteți cumpăra online, cred că așa este cel mai bine, să analizați exact prețurile și să găsiți cea mai bună variantă pentru voi. De asemenea, trebuie să știți că le mai găsiți și într-o altă variantă de culori, însă din punctul nostru de vedere aceasta este cea mai drăguță, având în vedere combinația aceasta cu inserțiile aurii, taciul acesta elegant, rose gold de fapt.
Bun, și pentru ochi avem aceste 3 pensule mai micuțe. Da, începem cu care să începem. Haideți să le luăm așa, tot în ordinea dimensiunilor, de la mare la mic. Avem pe aceasta 227. Aceasta este pentru aplicarea și stomparea fardului de ploape. Probabil v-ați dat seama după formă. Este o formă destul de comună, da? 227 pentru aplicarea fardului de ploape. Puteți aplica fără nicio problemă cu aceasta. O punem și pe ea aici, alături de celelalte, și continuăm cu următoarea ca și dimensiune. Ar fi aceasta 231. Da? Aceasta este pentru accentuarea pliului ploapei. Deci, cum vedeți, sunt special concepute pentru diverse zone, pentru accentuarea anumitor porțiuni și e bine să le aveți pe toate, pentru că astfel puteți crea un machiaj complet, complex și foarte, foarte bine executat. Da? Nu e mare lucru, trebuie doar să învățați câteva tehnici, iar instrumentele sunt de mare ajutor. Bun, și ultima dintre ele, cea de-a 8-a pensulă, este aceasta 317, da? Aceasta este cea mai micuță, practic, dintre ele și cea mai subțire, da? Pentru că este special concepută pentru a trasa linii fine, da? Linii perfecte de-a lungul genelor. Cam așa arată. Aceasta este peria. Vă arăt mai de aproape pe aceasta pentru că este ceva mai diferită. Da? Probabil le știți pe acestea. Sunt concepute astea pentru a trasa linii perfecte, cum v-am spus, de-a lungul genelor. Prin urmare, le puteți folosi pentru aplicarea tușului, da? Pentru a crea acea codiță perfectă. Bun, cam acestea sunt toate pensulele. Arată foarte, foarte bine. Perii sunt moi, se simt foarte bine la atingere și vi le recomandăm cu drag. Dacă sunteți în căutarea unui set de pensule, vă recomandăm să vă orientați către acestea. Sunt foarte drăguțe, iar dacă le veți ține la vedere, în mod sigur vor fi și de efect, având în vedere designul. Vă recomandăm să le puneți într-un suport pentru pensule. Noi îl avem pe acesta, puteți alege unul cromatic care să se potrivească în aceeași temă, da, să fie așa elegant, cum ne place nouă. Le puteți pune practic aici, da, și le atașați, le puneți pe birou. Să aveți însă grijă să le curățați periodic. Puteți ține în continuare aceste protecții cu care au venit, însă este destul de greu să le scoateți și să le puneți și oricum trebuie menținute curate. Prin urmare, nu uitați să le curățați cât se poate de des și cât se poate de bine. Da, și pentru că vorbim de curățare, mai avem ceva aici, pentru că nu degeaba avem acest element decorativ. Mai avem aici un alt produs special conceput pentru pensule. Dacă vă întrebați cum anume se curăță pensulele mai bine și dacă vă confruntați cu această problemă și nu știți exact cum să realizați acest procedeu, trebuie să știți că există acest mic device, costă în jur de 10 lei, cam așa, 10-15 lei maxim, depinde de unde luați. O să vă las și un link în descriere. Este un instrument, un accesoriu cu ajutorul căruia puteți să curățați foarte ușor pensulele. Există această parte, da, cauciucată cu diverse porțiuni și practic mergeți la baie, aplicați o soluție de preferat specială pentru curățarea pensulelor, după care faceți acest lucru. Prin mișcările acestea, perii pensulei se curăță mult mai ușor și se păstrează în timp mult mai bine decât dacă ați spăla subiectul de apă așa de mai multe ori. Da? Deci încercați să folosiți un astfel de produs, v-am spus, nu costă atât de mult și este bine să-l aveți la îndemână. Cam acesta a fost videoclipul. Vă recomandăm cu drag pensulele de la Zoeva, sunt într-adevăr niște produse foarte, foarte bune, iar dacă aveți acest set, cu siguranță nu mai aveți nevoie de nimic pe partea aceasta a ustensilelor dedicate pentru make-up și cu ajutorul lor puteți crea un make-up foarte reușit.
Dacă v-a plăcut acest video, vă invităm să ne dați un subscribe la acest canal, să ne urmăriți și pe site www.trucurifeminine.ro și să ne fiți alături la următoarele videoclipuri, pentru că în mod sigur vor mai exista și altele la fel de frumoase, cu elemente, cu informații utile și cu produse care să vă fie de folos. Pe curând!